Salut, Cristi! Salut! Ce am văzut mai devreme? Am avut o procedură de electroterapie cu curenți interferențiali aplicați la zona toracală inferioară, respectiv lombar superior. Practic, avem pacienți destul de numeroși, din păcate, să spunem așa, cu dureri la nivelul acestei zone, toracal inferior, lombar superior, să spunem așa. Dacă e afectată mai mult coloana lombară, atunci durerea se poate duce pe picior, deoarece, de exemplu, nervul sciatic la nivel lombar pleacă din zona aceasta a spatelui și traversează picioarele până spre laba picioarelor și inclusiv durerea poate apărea la nivelul acestei zone, să spunem așa, sau doar anumitor părți din zona traversată de nervul sciatic. De asemenea, pe tot traiectul acestei zone pot apărea, să spunem, anumite parestezii, adică amorțeli, poate furnicături, ceea ce înseamnă că avem o anumită problemă la nivelul coloanei lombare. Curentul interferențial sau procedura cu curent interferențial este o procedură care folosește, bineînțeles, curent electric. Efectele ei, practic, sunt antiinflamatorii și analgezice, adică combat inflamația, pentru că oriunde avem o anumită suferință, în cazul nostru la nivelul spatelui, avem și o inflamație. Inflamația este legată de cele mai multe ori, evident, și de dureri. Practic, noi nu simțim inflamația, dar simțim durerea. Vorbim percepția noastră, evident. Procedura noastră cu curenți interferențiali se adresează combaterii inflamației sau diminuării inflamației și combaterii durerii, adică să diminuăm durerea. Ca intensități de lucru, adică cât de intens este curentul interferențial aplicat în această zonă, de exemplu, cum am spus și în alte videoclipuri, practic depinde de pacient. Pacientul trebuie să aibă o senzație de furnicătură la nivelul zonei unde aplicăm electrozii. Această furnicătură, să zicem, cum ne urzică o furnicătură de urzică, să spunem așa, o putem asemăna pentru cei care nu au făcut niciodată electroterapie. Trebuie să fie plăcută, nu trebuie să fie dureroasă, nu trebuie să ne pricinuiască un disconfort. Practic trebuie să simțim o furnicătură suficient de intensă, dar nu atât de intensă încât să ne producă un disconfort. Și atunci, evident că procedura își face treaba și contribuie la diminuarea durerii. Trebuie să menționez că procedura cu curenți interferențiali poate varia ca timp, de exemplu 10 minute, 15 minute, dar pe parcursul celor 10 sau 15 minute, asistentul medical de recuperare, kinetoterapeutul sau medicul de recuperare medicală trebuie să fie foarte atent și să comunice cu pacientul, pentru că după primele minute este posibil ca corpul pacientului să se obișnuiască cu curentul electric, curentul interferențial și furnicătura aceea să devină din ce în ce mai slabă sau chiar să dispară. Și dacă pacientul nu mai simte nimic după 3 minute și pacientul stă pe patul de tratament 15 minute, adică 3 minute simte și 12 minute nu mai simte nimic pentru că specialistul pleacă, are alți pacienți sau are altă treabă, practic pacientul nu prea are un câștig foarte mare, pentru că procedura își face efectul în momentul în care intensitatea este suficient de puternică ca pacientul să simtă acea furnicătură. Deci este bine și preferabil ca specialistul, profesionistul în recuperare medicală să
dacă nu stă lângă pacient, cel puțin să-l aibă permanent sub observație și să-l întrebe. Mai simțiți o furnicătură la nivelul spatelui în cazul nostru? Și pacientul spune, da, mai simt, sau nu mai simt, sau da, simt foarte puțin. Și atunci vine kinetoterapeutul, medicul sau asistentul la combina, în cazul nostru combina BTL, și mărește intensitatea. Nu mărește foarte mult. Deci foarte atent, trebuie foarte mare atenție cum răsucim butonul de intensitate. Dăm foarte puțin, crește cu câțiva miliamperi progresiv și întrebăm pacientul, simțiți ceva? În momentul în care pacientul spune da, simt, deja suntem foarte atenți, răsucim foarte puțin din butonul de intensitate și vedem exact ca pacientul să se simtă confortabil. Ceea ce aș vrea să subliniez este din practică că mulți pacienți, foarte mulți pacienți, au impresia că dacă curentul electric este mai puternic sau este foarte puternic și dânsii se vor face repede mult mai bine și e mai eficientă procedura. E o percepție greșită. În recuperarea medicală nu vorbim de disconfort. Adică dacă disconfortul este puternic și puterea vindecătoare, cu ghilimele, a procedurii este puternică, este mai mare. Nu. În recuperare medicală totul trebuie să fie plăcut. Deci dacă furnicătura este plăcută, este foarte bine și este suficient. În momentul în care e prea puternică, deja se pot obține rezultate sau efecte adverse și consecințele pot fi unele negative, ceea ce nu ne dorim niciunul dintre noi. În linii mari, cam asta ar fi în câteva cuvinte așa pe înțelesul, să zicem așa, al tuturor persoanelor care nu au o pregătire medicală de specialitate, dar este important să avem o idee ce înseamnă procedura de electroterapie cu curent interferențial. Dacă vom avea nevoie la un moment dat de ea, să fim pregătiți și să știm anumite lucruri de bază pentru a evita, de exemplu, anumite, să zicem, accidente, în sensul că noi credem că cu cât curentul este mai puternic, cu atât ne facem bine mai repede și când ne întreabă specialistul, noi spunem dați mai tare ca să mă fac repede mai bine. Și specialistul, dacă nu este atent, dă mai tare, crezând că dumneavoastră vă simțiți confortabil și când deja este mult prea tare și anumite efecte se pot produce, pot apărea chiar absurdi, poate fi cam târziu ca să-i spunem să dea mai încet. Adică e foarte important să colaborăm foarte bine și să fim foarte deschiși cu specialistul. Deci, în concluzie, nu trebuie să ne deranjeze nimic în procedurile de electroterapie. Curentul trebuie să fie plăcut. Cam asta ar fi pentru astăzi. Sper să fi fost cât de cât util. Da. Ce v-a spus. Da, mulțumim. Așa, cu mare plăcere.